Vine să spună, mă, pe ușă. Fiți amabil. Nu mai trage de mine. Ba, vă trag de mână. Păi nu mai mă trage. Păi N-ai niciun drept. O altercație, ai cuza blocul 27 cu 6, domnul Crăiete. Selectul domn Crăiete. Nu, că nu pleci niciunde de aici. Păi nu pleci. Păi spațiu Peste cadavrul meu pleci. Păi nu mai mă împinge. Peste cadavrul meu pleci. Aici stai. Păi nu mai mă împinge. Peste cadavrul meu pleci. Aici stai. De aici peste cadavrul meu pleci. Nu mai mă împinge că le arăt filmarea la oameni. Foarte bine. Abia aștept aici. Abia aștept. Uite, vreau să plec, dar nu mă las să plec. Foarte bine, dar ce veniți și aici? Eu nu mai trage de mine. Bă, trag, că am Bă, nu mai trage de mine, doamne. Dacă am drept. N-au să nu mai... Zi de ce veniți? Să-ți iei ăla. Zi, mă, nenorocitule, de ce veniți? Cine te trimită? Zi. Zi cine te Bă, nu mai împinge la mine. Că vreau să... Ce, vrei să pleci? Nu, aștepți poliția. Păi lasă că le arăt ăsta. Foarte bine, rotele. Și ușa mea, și filmările de ieri, că m-am Și filmările de ieri. Lasă că le arăt eu la... Camerele video de ieri de pe scară. Lasă că le arăt eu la... Că nu mai mă împinge. Ba da. Nu mai mă împinge. Ba da. Lasă că te arăt eu ție. Nu mai mă împinge. Am dreptul să te împing. Lasă că le arăt eu filmarea, că tu nu vezi. Nu le arăt? Arată-l ce? Abia aștept să-l arăt. Păi vii și tragi de mine. Nu vii la blocul meu. Uite, eu vreau să plec. Dar eu nu vreau să te pleci acum. Spune-le să veniți, stai că vine poliția. Păi ia-ți ăstea. Păi nu. Stai să întrebe poliția să vedem la ce veniți. La ce veniți? La ce veniți? Hai. Dar lasă că le arăt și tu. Să le arăt, da, le arătăm cu vrei. Le arăt eu filmările care ce făcuși. Foarte bine. Toate filmările să le arăt. Dar nu mai mă împinge. Mă, nu mai mă împinge. Uite că Asta nu vreau să pleci te nicăieri. Păi nu mai mă împinge. Ba nu te împinge nimeni. Uite, vreau să plec, cum să nu mă... pleci. Bă, plec, bă. Dacă pleci, la ce veniți? Păi plec în treaba mea. Să nu pleci Păi și niciunde. treaba Plec ta în unde treaba e? mea. Păi Unde da. e treaba Lasă-mă ta? să plec în treaba mea. Dacă ai treaba ta, de ce veni și aici? Păi ia mă, Ce chemă. căutați? Da, Ia acum te plec. chemă. Acum plec. Cine te chemă? Mă las să plec. Nu pleci, vine poliția și hotărăște dacă tu pleci sau nu. Bă, mă las să plec. Mă las să plec. Handicapatul care te trimite, cu cât te plătește? A, dai cu spray? Nu dau, dar mă las să plec. Nu pleci. Are spray la el. Dar mă las să plec. Da? Păi da, ce unde pleci? Stai că trag un ancă de niște pleci. Nu pleci niciunde. Nu pleci niciunde. Bă, nu mai trage de mine. N-auzi că nu pleci niciunde. Nu mai Până nu trage. vine poliția, nu pleci. Aici stai până vine poliția. Dar de ce tragi, mă, de mine azi? Dar ce treabă ai cu ea? Păi eu n-am avut nicio treabă, vă zic cum se Nu? comportă. Da? Cum? Eu mă comportai urât, nu ea? Păi nu, dar vă și acum cum trasă de mine. Lasă și tu ai tras de multe ori. N-am tras de nimeni. Nu puțin. Stai că nu pleci. Unde pleci? Nu pleci. Câți bani îți dete? Câți bani îți dete să vii? Câți bani îți dete? Ce ai făcut pe ușa mea aseară? Aseară la ce ai așteptat-o? La ora? Ieri la ce ai venit la mine? Alo? Am sesizat o observație, doamnele. Ieri la ce ai venit? Ai cuza blocul 3, 26 Vezi că filmarea asta le-o prezint. Poate să o prezint. Te rog frumos, da. Cum trageai de mine. În fiecare seară când vii și Uite. faci cu pumnul, nu știu, asta ce faci? Și sun la sonerie, dai cu picioarele în ușă, ce faci? Alo? Uite aici Când dai cu picioarele în ușă și cum tragi de mine. Vă rog frumos. Păi uite cum tragi de mine. Calmează-te. Păi nu, Dacă n- hai să mergem la poliție la aici. Domnul, Nu, până că vine așteptăm poliția acum. Tu dacă n-ai nicio treabă cu ea, vine poliția și tu scapi liniștit. De ce vrei să pleci? Păi de ce mă să mă... Vă rog frumos, eu- De ce tragi tu de mine? Ia zi. De-aia. Hm? Zi-mi ce treabă ai aici. Păi nu-i problema ta ce treabă Da, am. cu e problema. problema mea. Ce treabă e? Dar de ce tragi de mine? Nu Și trebuie să te împing. Păi mă împinsăși, trăsăși de mine? Da. Ca să stai aici până vine poliția. Dar știi că ăștia se sancționează. Foarte frumos să mă sancționeze cine vrea. Că mă cauți în fiecare zi la bloc. Știi? Să mă sancționeze cine vrea pe mine. Să vedem care pe care. Gata, ți s-a înfundat. Să fii sănătos. Și că nu mă lăsa să plec. Nu te lasă plec. Păi Păi dar le tu- declar și polițiștilor că nu te lasă Păi tu plec. știi că asta e infracțiune. Foarte bine! Să mă bage în pușcărie, că nu vrei să te lasă pleci. Mare lucru. Filmarea și de ieri și am și de la alții, am din toate zilele. Să mă lase, să-mi dea amendă, să mă bage în pușcărie, că nu te Păi lasă stai pleci. liniștit că o bat pe eu pe YouTube filmarea. Bă, mă doare în cur de YouTube-ul tău. Mă doare în cur de YouTube-ul tău. Ce să spun? Și că nu mă lăsa să plec. Foarte bine. Nu te las. Asta spun sincer. Hai, și clar, vrei să nu hai te să las. mergem la poliție, am toți. Nu, că vine poliția. Vine? Stai liniștit, da. Dar recunoști ce e în filmare. Mă împinsăși? Mă împinsăși? Trăsăși de mine? Mă lăsa să plec. Nu. Mă lăsa să plec. Nu. Deci nu. Nu. Lasă-l pe om mai. Vezi? Tu trăsăși de mine. Da. Mă lăsa să plec. Lasă-mă de tine, nemernicule. Cine trasă de Soruta, nu vă zici cum trăgea. Te împing să nu trasă de Nu, nu, trasă de haine. Să fugi.
Vrusea să Păi fugi. plecam. Plecai, păi plecai, normal că plecai. Vezi că filmarea asta le-o prezint. Da, mă, da, toată să pui. Păi nu pui! Toată, mă! Toată, pune la dispoziție, că asta vrem. Toată, stai aici, liniștit. Stau, Stai liniștit așa. Stai liniștit, dar pe ușa mea ce ai pus aseară? Stau, Și stau. înainte, și când mi-ai băgat super glue de n-am putut să intru în casă, ce ai făcut? Stau, De stau. Paști. Zi, mă, zi. Amprentele, ai grijă că sunt amprentele. Am luat amprentele. Văd că inventez mult. Inventăm? Păi a venit poliția și a luat amprentele, criminalistica. A venit criminalistica și a luat amprentele. Ce crezi, că stăm așa degeaba? Stai liniștit. Să vezi ce vrei de 6 ani, dar așa acum lasă că te arăt eu ție. Păi lasă că nu mă lăsa să plec. Nu te las să pleci, Da. nu te las. Păi mă las să Păi plec. nu. Stai aici. Nu te las să pleci. Păi de ce nu mă lași? De-aia că nu vreau. Vezi că infracțiunea asta. Foarte bine să fie infracțiune, îmi spusei să mă bage pe mine ăștia în pușcărie. Că nu te-am lăsat să pleci. Să mă bage în pușcărie. Bine, hai că eu plec. Să fii sănătos, că nu pleci niciunde. Stai aici. Hai. Stai că le spun. Aici suntem. Stai că nu pleci. Păi au văzut mai ce au mai venit poliția. Peste 6 ani de zile nu știu acum. Începură să tragă de mine. Am să treci. Am filmare. Am filmare în buletin. Imediat. Traseră de mine și nu mă lăsară să plec. Și recunoscură în filmare. Eu îi filmai. Deci îi dădui hainele care le avea. Și sorul s-a început să tragă de mine, mi-aruncă hainele, băiatul la fel nu mă lăsă să plec, eu vreau să plec, recunoscând filmarea asta care o am, că nu mă lasă să plec. Dar trăsăși de mine. Calmați-vă. Trăsăși de mine. Vă rog frumos să opriți telefonul. Nu, dar întreb. Vă rog frumos să opriți telefonul. E spațiu public, domnule. Nu vă filmez pe dumneavoastră. Banii și telefonul. Da? Ăștia. Păi, l-am luat. Deci traseră de mine, nu mă lăsară să plec. Fără să le fac ceva. Deci acum a venit ea. Acum am venit Da, traseră de mine. Ce faci? Cum? Pe față, ce s-a întâmplat? Păi am fost lovit de... Nu, firea. Nu, să ia. De ce? Probabil că eu știu de la... de la șomaj. Ierdica pe firea. De la șomaj. A venit că-și caută loc de muncă. Eu am filmare când traseră de mine, nu mă lăsară să plec. Dar tu ce tot vii aici după femeia asta? Eu venit să-i dau hainele care sunt ale ei, da? Vă rog frumos să le luați, să le probați, să le faceți analiza ADN. Eu am filmare, nu-i problemă. Eu am filmare. Am filmarea că ce, cu hainele? Da, Nu mă cu mine lăsară și să nu o lăsai să trăgeau plec de pentru mine. că veneai la poliție. Trăgea de mine și ea și băiatul la fel. Da, eu te întreb ce tot ai tu cu femeia asta? Eu să-i dau hainele și pleca. Care haine? Hainele de la Mușoară. Păi de unde? Păi sunt ale ei. De unde le sunt ale ei? Sunt ale ei. Păi de unde Facem le ai un tu? test ADN, băbușe. Facem un test Să ADN. vorbim puțin, să ne tezim, dacă vorbim toți odată. Sunt ale ei, mi le-a dat mie și eu le duc să-i înapoi. Are, cred că câteva luni. Și eu venit să-i le aduc, a zis că să-i le aduc înapoi. Că ea vrea să le dea lui măcar. Și eu venit să-i le aduc și Nu mama. Tu o știi pe mama cum arată? Nu, maică mea, nu mama ta. Așa. Și începură să tragă de mine. Eu nu vrut să mă iau cu nimeni la El ți-a dat hainele să îi le duci lui maică ta, nu? Ia. S-a dat hainele ca să-i le duci Da. lui maică ta, Și nu? eu îi le dădui înapoi, că mamei nu-ți martă. Și eu plecai. Și filmai când îi dădui hainele. Și început să tragă de mine, să se De unde cunoști pe isterizeze. femeia asta? Eu știu de mult, am vrut să se și singură în 2011 și am oprit-o. De mult o știu. Bine, eu n-am făcut niciun rău, am văzut ce crize avea. Tu ești din stradul, nu? Eu n-am nimic, eu îi dădui ăla și început să facă urât. Și până acum, ce
ce ai avut cu ea? De ce arăt? Atâtea plângeri și atâtea... Păi, păi le-a făcut, domnul le-a făcut de pomană, că mi-a zis, Păi de ce? ea mi-a spus înainte ca dumneavoastră să fie reținut, Așa? mi-a spus unele chestii de caz ca apartament, nu le-a trecut Da, da. măsă. Și acum eu veni frumos. Dar poliția cine a sunat? Eu? Da. Uite cheii. Oricum, filmarea asta e liniștită, că o bag... Păi da, și ce Bagă v-am păpușe pe ce Păi, vrei, pe tragi- internet, tragi de pe mine. foarte bine și dacă Da, tragi uite, ce? Cu Silvera de ce umbli? și pentru apărare, că am fost și eu amenințat și pentru apărare. De cine ai fost amenințat? Păi, și doamna mea, domnișoara, mi-a spus că... Și te frică ție... Nu, nu, De două femei. nu de două femei. Mi-a spus că cunații ei au plătit pe cineva și că vor să... Da, uitați cum sună. Sunt și eu de autoapărare. Da. Să luare de mine. Ce Uite, dumneavoastră... De sau- autoapărare la bloc la soră mea. În Ce spațiu public, cauți? trebuia să-i dau ăla. Și dacă e spațiu public, ce Dar cauți domnul la de bloc la aici- soră mea? Noi am venit la Sadu la tine decât când ne-a chemat fost. poliția de la Sadu. Nu te ascult. Domnul de aici. Lasă de mine. Nu? Păi știu de ce trebuie să... De șmecheră trebuie să-i. Mai chiar? Da, de șmecheră. Băi, De-aia trebuie să-i, ca să nu te las să pleci, că vorbeam păi cu nu se domnii de întâmplă la nimic, tu nu poliție. înțelegi că o filmai. Nu se întâmplă nimic ilegal. Nu se întâmplă nimic? Păi ce se Azi întâmplă noapte ilegal? ce ai făcut cu beușa lui soră mea? Și ai așteptat-o în scara Ce blocului? se întâmplă ilegal? Explică și mie. Dar puțin, dar ce tot Dar umbli? ce cauți Dar aici? ce Eu tot te umbli? întreb. Aia nu e ilegal? Ce cauți aici, Știi la că- blocul știi ăsta? că- Știi că depune plângere pentru hărțuire și... Eu îi dădui alea. Și îți fac dosar penal de hărțuire? Da. Eu îi dădui alea și ea le aruncă și se comportă la fel Da, băiatul, că le aruncai trăgeau de hainele mine, în făceau... tomberon. Stai puțin, dar... Ce tot urmărești tu? Eu nu urmăresc pe Dacă, nimeni. dacă eu ea... i-am dus să ea. Mă, dacă ea nu vrea... Eu nu am treabă cu ea, că Deci are n-a avut 40 nicio are relație 45 de cu ani. ea. Da, și... Ați înțeles, da? Și Am sunt înțeles. dosare penale, Am înțeles, da. vi le aducem, vi le punem Dar la de ce- dispoziție că dar le de avem ce- toate. Dar de ce tot umbli tu după femeia asta și Eu seara? nu umblu după nimeni, eu îi dădui Umblea ăla. după tine. Nu, O, da. eu îi dădui ăla. Suntem noi la Sadu.